să ajung repede la ea. Of că mă grăbeam să ajungă. Ia zene! Au că eu mă grăbeam să ajungă, dar ea vine ca să plângă, dar ea vine ca să plângă. Măi, tată, pe drum eram la jumate. Măi, tată, pe drum eram la jumate. Au, dar ce s-a întâmplat, măi, frate? Au, că era șoseaua udă. Mi-a luat viața într-o secundă. Mi-a luat viața într-o secundă. De la ele, pentru viața lui, pentru regele lui, pentru Sevică. Au, ți-o spun, tată, că dreptate în mașină stăteam în spate. Au, și pe loc eu m-am speriat atunci când s-a întâmplat. O, flaga asta n-avea habar că a intrat unul frontal. Au, și pe loc mi-a luat viața. Au, știu că-ți plânge inima. De la Ana, pentru nepotul ei, pentru Sevica, Dumnezeu să-l ierte, și pentru ele și Mariana. Iadeți-l! De la Sile, pentru Eme și supărarea lui, pentru Sevica, Dumnezeu să-l ierte. Ia-ți cu mine spre pasta separat. Ia vino. Mesajul ăsta de la Sevica, Dumnezeu să-l ierte, pentru toată lumea care a venit aici lângă el. Ai, mulțumesc la toți deodată. Ai, mulțumesc la toți deodată care ați venit la poartă. Ai, mulțumesc la toți deodată care ați venit la poartă. Ați venit în mila mea, că a venit plecarea mea. Au, tăicuțuie supărată. Au, tăicuțuie supărată că eu plec și l-am lăsată. Of, ce mult să bucura dacă venea ziua mea. Of, nu mai conta toți banii, că cânta lămătarii. Nene. Au, eu la toți le mulțumesc, toată viața cât trăiesc. M-a văzut că supărat și a venit la băiat. A venit cu micul mare, că s-a plinit o supărare. Mi-au umplut casa de geane. Tot la Ionel, pentru nepotul lui, pentru Sevică și pentru Ianis. Ia ce spune vorbele astea. Viața asta a fost un vis. Viața asta a fost un vis pentru Sevi și Ianis. Și o strigă lumea toată, pleacă doi îngeri deodată, pleacă doi îngeri deodată. Ai, unul avea 17 ani, celălalt vreo 14 ani.
Așa că vreo Dumnezeu să plece și băiatul meu, să plece și băiatul meu, Doamne. Parcă viața a fost un vis. Au lase pică și gădițe. Fă, Doamne, tu ce știi, dar tu ai luat doi copii. În loc să-i las să trăiască, i-ai rugat să pătrezească. Ia de ce? De la englezul, pentru Ene. Și pentru băiatului, pentru Sebica, Dumnezeu să-l ierte. Să fie cu scuitul. Ia-o! Rămâne pentru ce scrise, am rămâne pentru ce scrise de Sebică și Ganiță. Au și mă plânge lumea toată, pleacă doi copii deodată, pleacă doi copii deodată. Doamne, Tu nu faci dreptate, la copii Tu le-ai dat moarte. Au ce accident blestemat, uite doi îngeri i-a luat. Au și rătrepă Dumnezeu și-a avut cu băiatul meu. Au când, Doamne, te-ai îndurat, of, ce repede l-ai luat. Iau ce spune. Au tăiat la foc la inimă, eram în spate în mașină. Au și atunci când s-au lovit, pe loc, Doamne, au murit. Ce spune vorbele astea? Doamne, mare ce puterea, ai, Doamne, mare ce puterea, mi-ai luat toată averea, frumusețe de băiată, erau ochii mei din cap. Ai, când a zis că sunt mai bine, au, când a zis că sunt mai bine, a venit răul la mine. Așa că vreau Dumnezeu ca să-mi ia băiatul meu. Au, mă gândesc cu mintea mea, ce hoață este moartea, a vrut băiatul să-mi ia. Moartea asta este hoață, au, și l-a lăsat fără viață. Au, la asta nu m-am gândit, of, ce tare s-a lovit. De-aia eu sunt supărat, că mi l-a lovit la cap și băiatul mi l-a luat. Ia de ce? Pentru Sebica și pentru tăicuțului cel mai supărat de la Trăznică, fraților. Ia ce spune. Au, câtă lume e cu mine, eu mă prefacă să bine, dar am o dorire grea și nu o simte nimenea. O simte doar fata mea, o simte doar fărina, Doamne. Ia ce spune, puțin mai așa. Beau și nu pot să mă bate, au, de durere nu mai pot. Au, beau și nu pot să mă văd, de durere nu mai pot.
focul e în inima mea, sunt atent și cu lumea și la toți le mulțumesc toată viața că trăiesc, că a venit la băiat, că m-a simțit supărat. Am câtă lumea a venit, băiatul meu e iubit, băiatul meu e iubit. Ia ce spune vorbele astea. Am să plâng de viața toată, am lângă mine și-a mea fată. Ai vină cu Florina mea, ca să-mi alin inima, că nu mai am pe nimeni, mi-a rămas doar fata mea. Eu ne-am fericit și bine, avea băiatul lângă mine. Eu mă simțeam că sunt tată, că avea băiat și fată și duceam viață frumoasă, îi vedeam pe toți la masă. Dar viața mea mi s-a luat, că pleacă al meu băiat și am rămas supărat. Ia ce spune ele. Am și am rămas supărat. Vorbele astea că o spune pentru ele, pentru viața lui, pentru regele lui. Au încă, Doamne, să mai reziste, o viață eu rămân tristă și vreau să spun o vorbă, of ce fac de sâmbătă, of ce fac de sâmbătă. Ia ce spune ele. Of ce fac de sâmbătă, că viața mea e amară. De la Ana, de la Zigzag, pentru Sebi, cel mai dulce copil. Și mulțumim la toată lumea care a rămas aici lângă el. Ia ce spune. Vorbele astea că spune ele. Alo. Auzi ce-o să fac de sâmbătă, că viața mea e amară. O să stau plângă la poartă, of cel mai supărat arată. O să stau într-un oftată, să-mi aștept al meu băiat. Ce spune ele pentru supărarea lui. Eu sunt azi la sufletel, pleacă al meu băiețel. Au că avea inima bună când i-am cumpărat mașină. Au și vorbea cu foc cu mine, De la ele pentru viața lui, pentru băiatul lui, pentru Sebi. La pom. măi tată că spun ceva, mi-am cumpărat mașina. Ia de ce. De la englezul. Pentru Sebi. Vreau să vorbesc cu tine, că vreau să cumpăr scule. Au să vadă ai mei țigani, că și eu știu să fac bani. Măi tată, vorba asta vreau să o zic, chiar de ani eu sunt mai mic. Au știi că am inima bună, de-aia mi-am luat mașină. Are foc la sufletel, plânge ochiul meu Ionel. Auzi și vă spun adevărat că am dormit la el în pat. De la Sile. Pentru Sebica, Dumnezeu să-l ierte. Și pentru supărarea lui ele. Ce spune vorbele astea? Măi, ochiule, spun ceva. Măi, ochiule, spun ceva,
că am mâncat la masa ta. Auzi și cu Marian eu dormeam, au toate poftele-i făceam. Nu ziceam că-i vărul meu, era ca fratele meu, știu că îi plânge inima. Și lui sor mea Mădălina, și lui sora mea Florina. Asta-i plecare supărată. Ia ce spune-ne. E plecare supărată, rămânem cu toții la poartă. Am cu inima necăzită, cu ochii după sebică, dar îmi plânge inima că o simt pe Florina, că plânge cum îmi fac greu. Roagă pe Dumnezeu, mai lasă fratele meu. Iată-ți una dublă pentru Sebică și pentru toată familia asta durerată, familia lui Ene, fraților. Ce spune vorbele astea? Băiatul meu e înger. Ce spune? Au băiatul meu e înger. Au și pleacă la Dumnezeu. Au și vă spun adevărat, băiatul meu e curat. De la Sile. Tot pentru supărarea asta, fraților, pentru Sebică, Dumnezeu să ierte. Băiatul meu e curat. Au băiatul meu e curat, dar acum ne-a lăsat. Au știi, Doamne, că mi-este greu, m-a lăsat băiatul meu, m-a lăsat băiatul meu. De la Ionel și de la Pardanian, pentru nepotul, pentru Sebică, care nu-l va uita niciodată. Ușor, ia ce spune. Eu o simt pe Florina, mă. Ia ce spune. Eu o simt pe Florina. Am știu că-i plânge inima, la felul Mădălina. Cu inima necăzită, plânge cu toți de Sebică. Ia ce spune. Sile, Ene, s-audă toată lumea vorbele astea. Pentru Sebică, Dumnezeu să-l ierte, să cântă din suflet cât se poate de bine. Ia ce spune. Fără nicio obligație, bineînțeles. La tot. Eu sunt tată supărată, auzi, sunt o tată supărată, auzi, și la suflet sunt secat, dar îmi alină inima, mă ia în brațe fata mea și mi-o spune de dreptate că n-am pierdut al meu frate. Ia să fii atenție ce spune. Dar Sebi spune așa, să n-ai frică, sora mea, auzi, să n-ai frică, sora mea, și de cer te-i ajutat. Pauză 5 minute fără bere. Să-ți trăiască fata ta. Fără bere, alo? 5 minute, pauză, fără bere. Ce spune acum? Au ca să uite supărare, au ca să uite supărare, că aici e doar jale. Mi-e frică să mă uit la ea, să mă uit la fata mea. Au nu are lacrimi să plângă, are inima necăzită. Ia-te-ți.
De la Bărbică pentru Sebica, Dumnezeu să-l ierte. Ce boxa la tot. Avul nu mai plânge sora mea. Ce spune Sebica vorbele astea pentru Florina lui? Ai nu mai plânge sora mea. Am să vină vis noaptea. Am să vină vis la tine. Să nu te sperii de mine, că vreau să vorbesc cu tine. Ia ce spune pentru Florina. Ascultă-mă, sora mea. Am să vină vis noaptea. Am să nu te sperii de mine. Vreau să vină vis la tine, ca să mai vorbești cu mine. Ascultă-mă, tatăl meu. Au că drumul e lung și greu, până ajung la Dumnezeu. Ia-o-ți că spune. Of, ce soartă blestemată, of, ce soartă blestemată, ai plânge sora mea la poartă. Ai plânge, Doamne, cum greu, mă, sora și tăicuțul meu. La fel plânge și mama, și mă doare în inima, că mi s-a terminat viața, Doamne. Tânăr de 17 ani, au tânăr de 17 ani, pe aici n-avea dușmani. Au, nu contează vorbele, băiatul meu era dulce. Of, și ce frumos vorbea, toată lumea că-l iubea. Atenție de la sine, Convinion. Pentru Sebica și pentru supărarea asta fraților. La tot. Au, eu te întreb, Doamne, pe tine. Ene, ia ce spune să-ți trăiască fata ta. Au, eu te întreb, Doamne, pe tine. Ce fac peste 2 zile, când se deschide poarta